Ok. Am dormit extra bine. Dar eu cred că acum o să mă trezesc. Cred că să mă duc la baie. Nimeni nu știe că noi de fapt nu dormim. Mai bine să mergem jos, în camera lor. Haide. Din păcate, nu s-au trezit. Sau, unde sunt? Uite aici. Așa. Cum ziceam, da. Noi suntem aici și nici măcar nu s-au trezit. Așa. Uite, nici măcar mica sirenă. Lor, adică lupi, calus. De ce iese cu picioarele pe geam? Nu știu. Dar cred că e cam ciudat să ne iasă și cu botul. Dar trebuie să tăcem, nu? Da, eu zic la fel. De ce m-ai împins? Nu știu. Acum sunt așa de mițită. Nu e bine ce ai zis. Nu mai împinge atâta. Ok. Eu cred că tu greșești. Ce? Nu e adevărat. Ba da. Am auzit ceva. Te-ai trezit? De-a mea oară să zic că da. De când ai venit în cameră, zici tot. Te-ai trezit, te-ai trezit, te-ai trezit? Ok, o să încetez din astea. Sper. Dar nu se știe dacă o să încetez sau nu, sau da sau nu. Uite, s-au trezit. Of, vulpița mea frumoasă. Ba nu, e mai frumos. Nu, al meu.